Ia uite Alinus și ieși, iau. Au și ieși Alinus. Iau. S-a dus cu firul să-mi bagă al dracu Alinus. Iau. Ia uite Alinus și iau. Iau. Vezi cât a bucat acum, Alinus. A scot. Ia uite Alinus. Ia uite-l, bă. Bă, da, e mare, bă. Ia uite-l, bă. Ia uite-l. Ia uite, Alin. Ia uite-l, Alin. Ia uite-l, Alin. Ia uite, Alin. Ei, să scap să-mi bat pula în el. Ia uite-l, Alin.